Am trecut prin multe greutăți, nu aș fi reușit să merg mai departe fără ajutorul familiei și al camarazilor Invictus. Sunt major Nicola Dănuț, încadrat la comandamentul brigăzii 18 ISR din Timișoara. Sunt în sistemul militar de 27 de ani. Am fost inspirat de tatăl meu și el a urmat o carieră de 30 de ani în sistemul militar. Inclusiv bunicul meu a fost și el veteran de război, a luptat în al doilea război mondial, unde a fost și el rănit. În 2007 am participat într-o misiune în Irak pe timpul unei misiuni de patrulare. Am fost loviți de un dispozitiv exploziv improvizat. Pe moment nu am fost panicat, am zis că n-am știut ce afecțiune am, doar când m-am trezit în Germania și am văzut că nu mă pot ridica din pat. Eram operat și capsat pe burtă și în perfuzii. Atunci mi-am dat seama că ceva a fost mai grav față de ce am crezut eu că am. Am suferit arsuri de gradul 3 pe membru stâng, retenții de schije și toraco-lombare, corp străin, adică schije în interiorul corpului. Am suferit mai multe intervenții chirurgicale atât în Irak cât și în spitalul din Germania. Soția chiar a fost alături de mine, chiar de la începutul incidentului pe care l-am avut, a fost inclusiv în Germania, în spital cu mine, unde m-a susținut să trec peste traumele pe care le-am avut, plus 90 de zile stând în recuperare acasă, a fost tot timpul alături de mine și m-a susținut. În sprijinul recuperării mele a venit și proiectul Invictus. Prima participare la Jocurile Invictus a fost în 2018 la Sydney, la tir cu arcul și volei din șezut. A fost o atmosferă frumoasă, într-adevăr, fiind și familia lângă mine, adică băiețelul și soția. Când eram pe linia de tragere, băiețelul meu striga din tribună: "Hai tati, hai tati, hai tati, că se poate." La disciplina tir cu arcul, la sine am obținut locul 5 la individual și 2 la echipă. Chiar a fost o onoare să urc pe podium alături de colegii mei, cum zic eu, că în echipă reușim mai mult decât individual. În 2025 în Canada voi participa la volei din șezut, la canotaj în sală și la skeleton. La sportul de echipă, la volei, eu am practicat acest sport de la vârsta de 8 ani până înainte de accidentul pe care l-am avut. La început am crezut că e foarte ușor, dar din contră că e mult mai greu să joci din șezut decât să joci normal volei. Îmi doresc ca echipa de volei să ajungă cât mai sus posibil. Doar numai prin câte antrenamente facem și cât ne străduim la fiecare antrenament să dăm totul din noi.